Și iată, dragilor, am ieșit la o plimbare. Cât e ghin și frumos. De afară e frig. Ia uitați-vă aici. Uitați-vă aici în râul ăsta cum s-a blocat. Dar dacă se rupe râul ăsta, atunci iei bogul. Ca în copilărie, când eram copii, toate râurile, scoteam toate bețele astea, când toate gropele ne băgăm. Da. Ui. Cum la voi timp acolo? I-am spuneați voi. Eu am înghețat aici, am 10 minute că am ieșit, da. Văd că vine iar un tunel dincolo, a sningă iar. Și frig afară, e bogul. E ca musaiul căsătuță de asta micuț, știi? Îi bagi acolo, înăuntru. Bei ceva cald. Și următoarele zile tot a sningă.